Între Eurovision și Nobel, Suedia înseamnă în primul rând performanță și o societate atât de specială încât regulile după care funcționează nu le mai regăsești în altă parte. Chiar dacă mulți invocă, mai ales ca discurs politic, modelul suedez, de ajuns la el nu e greu, e imposibil. Pentru că Suedia, cu tot cu românii care ajung acolo, nu e doar un al doilea acasă, e o cu totul altfel de casă. Sunt 33 de rezervații naturale în Stockholm. Doar în oraș? Doar în oraș, în zona Stockholm. Ceea ce înseamnă kilometri pătrați, hectare întregi de pădure, nelocuite, neexploatate. Aici alergi? Da. E o pistă luminată de 2,55 de kilometri. E un trend, ca în toată lumea, să faci sport, că reziști mai mult și mental. Sunt o grămadă de studii care arată că e de 10 ori mai bine să faci sport decât să iei antidepresiv. Bună dimineața! Bună dimineața! Data de la interviul zilei de astăzi este Daria Glasgow. Daria e plecată din România de ceva vreme, stabilită în Suedia, este specialist în ginecologie oncologică. Am cunoscut-o la Karolinska, la cel mai mare spital din Scandinavia, unde făcea cercetare și practică medicală la Stockholm. Acum înțeleg că te-ai mutat în Uppsala și lucrezi și într-un spital regional, deci ai diversificat clar perspectiva ta asupra a ce se întâmplă în sistemul medical suedez. În timpul acestei crize, noi vorbim despre Suedia ca despre un model, în fine, singular. Ne referim la deciziile pe care autoritățile suedeze le-au luat ca fiind unice în toate vocile astea europene. E adevărat? În Suedia e libertate totală de mișcare și fiecare ia decizia de a face lucrurile după bunul plac? Categoric putem vorbi de modelul suedez. Nu numai în felul în care Suedia a abordat criza cauzată de pandemie, dar inclusiv stilul de viață este diferit. Modelul suedez, criticat de majoritatea țărilor europene, din punct de vedere social, poate fi descris ca statul de tip individualist. Ce înseamnă asta? Este o combinație între independență, alături de o conformism cetățenesc. În primul rând, criza este total apolitizată. Nu există implicare politică. Din când în când avem interviuri cu premierul care explică că situația într-adevăr este gravă, dă recomandări, însă criza este coordonată de către epidemiologul șef, Anders Tegnell, medic primar infecționist. Cuvântul este apolitizare. În general au fost respectate recomandările Organizației Mondiale a Sănătății. Când a declarat pandemie, atunci Suedia s-a raliat recomandărilor. La jumătatea lunii ianuarie încă erau acceptate întâlniri până în 500 de persoane. Au venit cu recomandarea generală ca la nivel individual să existe distanțare socială, în condițiile în care ai cel mai mic simptom de răceală să stai acasă. Casa de asigurări a venit cu măsuri de protejare. Poți să stai acasă cu salariu 80%. Recomandările se schimbă de la o zi la alta. Dacă acum 2 săptămâni erau testați doar persoanele care veneau la spital, acum testarea este și la nivel de populație, dar fiecare regiune are politica ei. La ora actuală se testează doar pacienții care vin la spital sau internările elective, cei pe care îi internăm pentru alte cauze, pentru a fi siguri că nu au vreo infecție asimptomatică, sunt testați. Recomandarea este să stai acasă dacă ești răcit. Am statistica de ieri, 9 aprilie, 9141 de cazuri, 50% raportul bărbați-femei. 719 pacienți până la ora actuală au avut nevoie de terapie intensivă. Doar 174 sunt femei și 545 erau bărbați. Majoritatea celor testați pozitiv sunt între 50 și 59 de ani.
Dar majoritatea celor care au murit, adică 793 de pacienți, sunt între 80 și 90 de ani. 325 de cazuri din cele 793. Este o reorganizare totală a întregului sistem medical pentru a oferi suport secțiilor de terapie intensivă și secțiilor de infecțioase. Toate celelalte specialități și-au redus capacitatea zilnică. De comun acord cu pacienții noștri oncologici, vizitele la spital sunt mult reduse. Avem mult mai mult telefon contact. Pacienții care au tratamente paliative cu cancer cronic, reducere a simptomelor cauzate de boală sau, în cel mai bun caz, de prelungire a vieții. Acest tip de tratament este un pic în stand-by. Pe de o parte, pacienții noștri nu vor să vină la spital, să fie expuși direct riscului de contaminare. Pe de altă parte, toate tratamentele oncologice scad sistemul imunitar al pacienților. Oamenilor le este frică. Plus că majoritatea pacienților noștri intră în acest grup de risc. Majoritatea sunt peste 65 de ani. Purtăm discuții etice zilnic. Avem un grup de colegi care se ocupă exact cu aceste. Zilnic ne întâlnim. Cine să primească tratament, în ce condiții. Oncologia în ziua de astăzi nu mai este ce a fost acum 3 luni. Avem cu totul și cu totul alte decizii etice de luat. Ce anume e cel mai important când luați o decizie? Capacitatea spitalului. În ziua de astăzi nu putem spune că există măsuri corecte și măsuri incorrecte. Va trebui făcut o analiză retroactiv. Dacă ne uităm la rezultatul, comparăm Danemarca cu Suedia. La nivel de populație avem aproape același număr de decese în Suedia ca în Danemarca, care a avut o atitudine și o total opusă. Faptul că există o coordonare milimetrică a dus la posibilitatea de a restrânge efectele. Nu putem spune care politică este mai bună, sunt extrem de mulți factori care pot fi luați în discuție. În primul rând este sănătatea populației, sănătatea la nivel de țară a populației. În Stockholm, cel mai mare număr de cazuri letale sunt în căminele de bătrâni. A fost chiar un interviu cu primul ministru ieri în care își exprima tristețea că nu am reușit să izolăm căminele de bătrâni așa cum am fi vrut. Pentru că jumătate din căminele de bătrâni au cazuri de infecții, cazuri letale, care nici măcar nu au mai ajuns la spital. Pentru că se fac ce am povestit de aceste decizii etice, care pacienți beneficiază de tratament de terapie intensivă. Între un pacient de 60 de ani și între un pacient de 90 de ani, din păcate, trebuie să alegi. Plus că nu e numai vârsta cea, că este și starea de sănătate generală a pacientului. Când un pacient vine în urgență, vorbim de o vârstă cronologică și o vârstă biologică. Nimeni nu se uită la vârsta cronologică atunci când decide în ce măsuri acel pacient are nevoie sau nu. În schimb, vârsta biologică și alte comorbidități, alte boli, sunt foarte importante în deciziile care le luăm, dacă pacientul ar beneficia de tratament de terapie intensivă sau nu. Este un tip de raționament cu care eu, în specialitatea mea, sunt pusă în fiecare zi. Și s-a ajuns în Suedia la astfel de alegeri? Suedia, care e o țară cu un sistem de sănătate solid și care are un număr de paturi de terapie intensivă, cred că destul de Aveam înainte de pandemie, numărul de paturi pe terapie intensivă în toată țara era sub 400. Printre cel mai puțin număr de paturi de terapie intensivă din Europa. Însă rapid a crescut numărul. Noi fiind în urma Italiei cu câteva săptămâni, am avut timp să ne pregătim. Rapid a crescut numărul. Foarte multe spitale sunt noi, concepute pe sistemul de rezervă. Deci ai camere separate, nu există saloane cu 4, 6, 7 paturi. Fiecare rezervă este concepută pentru un pacient și atunci s-a putut foarte ușor reorganiza
sistemul. Iar de spitalele publice, nu neapărat de spitalele private, care sunt clar mai bine dotate. Situația aceasta nu există în Suedia, diferența între spitale private și spitale publice. În Stockholm există 2 spitale private, însă funcționează în regim public. Sub egida Autorității Naționale de Sănătate nu există alt sistem de taxare pentru pacient, doar că fac parte dintr-un concern. Tu, ca medic specialist în oncologie ginecologică și alți colegi care vin de pe alte specialități, faceți un fel de grupuri de dezbatere etică de genul acesta? Decizia se ia împreună pe o comisie, cum ar veni, nu o ia ateistul de unul singur? Niciodată. Niciodată decizia nu va fi lăsată pe umerii unui singur individ. Care pacient va primi terapie intensivă, care pacient nu va primi intensivă. N-a fost așa nici înainte de pandemie, nu este așa nici acum. Exemplu în oncologie. Pentru a lua aceste decizii dificile, care pacienți vor avea întrerupere în tratament sau care pacienți nu mai primesc tratament oncologic deloc în situația asta în care logistica nu mai permite să tratăm același număr de pacienți, toți șefii clinicilor de oncologie din Suedia, împreună cu un grup de experți, majoritatea medici primari cu foarte multă experiență, s-au întâlnit și au creat un mic protocol ca să dea sugestii cum să putem lua decizii care să fie etice cât pe cât. Revenind, nu facem diferență între un om care are 60 de ani și un om care are 80 de ani. Niciodată vârsta nu va fi criteriu de diferențiere, ci trebuie să te uiți la starea de sănătate generală și durata de viață așteptată pentru acel om. De când a început să existe această problemă de triere, într-un fel, a șanselor de supraviețuire a unora în defavoarea celorlalți? Când s-a produs blocajul, apropo de numărul de paturi de terapie intensivă în Suedia? Deocamdată nu este un blocaj, pentru că sunt încă aproape 200 de paturi de terapie intensivă libere. Dacă într-o regiune se produce un blocaj, pacienții respectivi sunt trimiși într-o altă regiune, unde există paturi libere. Vreau să închei cerându-ți opinia ta de medic și mamă în același timp. Ai 3 copii? Fetița cea mare e studentă, ceilalți 2 sunt încă la școală, probabil acum în vacanța de Paște. S-au închis școlile în Suedia? Iarăși, fiecare școală a făcut cum a vrut. A luat măsurile care le-au considerat potrivite. Majoritatea școlilor au fost deschise, absolut toate grădinițele sunt deschise. Școala germană, unde merg copiii mei, au decis să închidă. În schimb, au oferit educație prin online. Eram foarte pregătiți pentru o astfel de situație. Se vorbește despre oamenii din linia întâi, despre medicii, asistentele, infirmierele, oamenii care au contact direct cu pacienții infectați. Cum sunt protejați acești oameni care au contactul direct? Cred că nicio țară, nimeni n-ar fi putut fi pregătit pentru necesarul de echipament de protecție. Imposibil. Cum o să petreceți Paștele? Eu locuind lângă o rezervație naturală de 260 de hectare de pădure, o să ne plimbăm. Distanțarea socială este foarte ușoară. Probabil tot cartierul va fi în pădure, dar pădurea este atât de mare. Foarte ușor ne-am adaptat să nu ne mai îmbrățișăm. În Suedia lumea nu se pupă, se îmbrățișează. Îți mulțumesc tare mult și îți doresc sărbători cât mai luminoase, da? Și cât mai liniștite, acolo departe de Craiova, unde te-ai născut.